Bine ai venit la praf de copt! Fac acum un chec pufos cu banane și aromat cu scurțișoară și cuișoare. Este delicios! Am pregătit 4 ouă, 230 de grame zahăr, 265 grame făină, 185 ml ulei, 330 grame banane, o treime linguriță scorțișoară, o treime linguriță cuișoare, 5 grame praf de copt, 60 de grame picături de ciocolată și jumătate de linguriță de sare. Și acum să fac checul. Pornesc cuptorul la 170 de grade Celsius cu ventilație. Pun ouăle și zahărul în vasul robotului și le mixez cu telul la viteză mică 10 secunde să se amestece un pic, apoi măresc viteza și mixez aproximativ 4-5 minute până când ouăle își triplează volumul și am o compoziție aerată și spumoasă. Micșorez viteza și torn ulei un fir subțire peste compoziție. Într-un alt castron pasez bananele cu mixerul vertical până se fac pastă. Le pasez chiar înainte de a le pune în compoziție pentru că bananele oxidează imediat. Pun bananele pasate în compoziția de ouă și mixez puțin, doar cât să se incorporeze în aluat, cam jumătate de minut. Schimb telul de la robot cu paleta. Am aici bolul cu făină, peste care adaug condimentele, praful de copt și sarea și le amestec. Le torn apoi peste compoziția de ouă și amestec la viteză mică să se omogenizeze. După care pun picăturile de ciocolată. Am tapetat cu hârtie de copt 2 forme de chec de 6,5 pe 22 de centimetri. Torn compoziția în formele de chec și le pun în cuptorul preîncălzit pentru 40-45 de minute. Scot checurile din cuptor și le las în formă până se răcesc. După ce s-au răcit, le scot din formă și tai checul felii. E un chec foarte gustos și învelit în folie de plastic sau aluminiu se păstrează proaspăt cel puțin o săptămână.